Salutare, bine m-am regăsit din nou pe YouTube. Coti mă numesc, continuăm băscuța. Prima parte a fost într-adevăr un videoclip mai lung, aici o să o scurtez. Aici am numărat, hai să numărăm împreună. Vreau să numărăm împreună câte picioruși ne vor rămâne. Partea asta de petală, partea asta de frunză care este aici, astea vor fi eliminate după ce vom ajunge la capătul lor. Până atunci, până nu le finalizăm, vor fi încă prezente. Aici am măsurat eu data trecută cam 18 cm, la care trebuie să ne oprim din... Da, trebuia să mă opresc, dar totuși nu-mi pare rău pentru că eu aici am în total cam 80 de piciorușe și atât ar totuși se cere. În cel mai rău caz, eventual voi mai scădea, dar mai bine să am un pic mai mult, fiind o căciulă de damă, bineînțeles, trebuie să fie puțin mai bufantă. Dacă era de băieți, atunci deșiram, care vine așa un pic mai fes pe cap, atunci aș fi deșirat. Voi lăsa așa. Aici am 19 cm de înmulțit, aici nu mai avem de înmulțit, însă avem aceste reguli pe care trebuie să le respectăm. Aici, dacă trebuie să înmulțim, vom și scădea și vom începe să eliminăm lucrurile de care aici nu va mai fi. Aici voi uni acest picioruș și începem acest picioruș, care va fi în felul următor. Aici toate trebuie respectate. Numai puțin. Da, să aranjez aici, totuși este de aranjat. Da. Și piciorușul, acest picioruș care va fi puful nostru, dar după cum vedeți aici noi nu mai avem treabă, însă le vom uni. Mă gândesc să-l unesc, să fie unit aici. Da, să nu ni se facă aici un loc, să nu avem spațiu liber. Așa că am rămas acum cu aceste două piciorușe. Mă gândesc să fie unite, dar nu le-aș uni. În următorul, ia să vedem cum se comportă. Da. Eu zic că este bine așa, decât să fie așa dintr-o dată, mă gândesc, dar totuși hai să vedem dintr-o dată dacă le voi uni, că le-aș face să arate ca lumea. Hai să vedem cum se comportă în celălalt format. Aici nu voi folosi numai o singură dată, aici deja vom încheia. Da, hai să vedem dacă ni se face spațiu. Da, să știți că e bine, așa este și mai simplu și nu ne complicăm, pentru că aici nu reprezintă, oricum acele mici spații există. Continuăm. Nu mai înmulțim. Gata, ne-am oprit din înmulțit și noi deja vom continua să croșetăm mai departe și ne ocupăm acum de partea de la frunză. Aici vedeți, iarăși trebuie să tragem frunza și aici avem de scăzut. Da? Și ca frunza noastră să ajungă mai spre dreapta. Bun. Hai să o scădem aici
Și să vedem ce ispravim noi aici la frunză. Nu vreau să fie frunza mare. Aici avem 3 piciorușe. E bun. No, acum v-am spus eu la voi cireașa de pe tort. Pentru că aici ce vom face? Prima dată aici voi scădea această frunză pe partea asta. Aici a fost scăzut, după cum vedeți. Așa că da, cealaltă parte rămâne dreaptă. Nu avem nici... Însă, vedeți că aici eu dacă am scăzut, eu aici trebuie să înmulțesc ca să-mi recuperez acel picioruș care a fost scăzut. Aici mereu să nu uităm. Am rămas cu 16 piciorușe. O să le numărăm imediat ca să vedeți cu câte piciorușe am rămas. Dacă nu vreți să fie foarte largă, fraților, eu pierd firul mereu, dar nu firul ăsta de șecherim. Întrerup videoclipul, le pauzez și nu mai știu unde am rămas, dar cred că am rămas la etapa că noi nu mai avem de înmulțit și frunzulița noastră se va curba. Da, aici am recuperat, numai să vedeți că am lăsat, da, am recuperat acest picioruș și aici vedeți că l-am turtit un pic. Acum lăsăm să meargă în sus ramura, nu vom modifica nimic. Da. Și ce design se poate face din asta. N-am avut ocazia, nici timpul necesar să testez. Eu testez cu voi. Voi îmi sunteți oamenii cu care eu colaborez. Asta e rămurica, da? Data trecută a trebuit să inversez. Acum mă duc un pic așa mai sus. O mai curbez eu așa. Îl mai îndoiesc eu, dar nu acum. Să mai crească. Deci rămurica noastră crește. Cum croșetăm, așa crește. Bun. Aici vedeți că noi avem tot așa de înclinat frunza și dacă o înclinăm la dreapta, atunci înseamnă că noi trebuie în partea dreaptă să scădem din acel picioruș și în partea stângă înclinăm și în partea dreaptă noi vom înmulți ca să împingem mai încolo ramura. Dar ce interesant, ce frumos mie, parcă eu aș sădi această ramură. Bun. Hai să vedem ce am isprăvit aici, da. Aici înmulțim, înclinăm un pic la stânga frunza, asta ca să-l împingem mai încolo, să nu meargă, să nu fugă în sus, dar aici vom înmulți, îmi pune pe câte un picioruș, poate că ar fi trebuit, bine, acum eu am înmulțit așa formal. Așa este următoarea frunză. Dacă voi face încă o frunză, o voi șmecheri așa un pic mai frumos, că am eu idei. Pentru cine știe să coasă și să croșeteze, ăla găsește idei. Ei, acum vedeți că da. Până acum noi a trebuit să inversăm doar. A fost suficient, dar acum nu mai este suficient. Hai să vedem că ce am făcut. Zice că vorbă multă sărăcie. Am înmulțit.
Da, hai să vedem că am mai făcut noi aici. N-am înmulțit. Greșesc live. E, și care e problema dacă eu deșirez cu voi? Măcar știți unde se poate greși. Deci... Bun, și acum vom scădea ca să ca să ajungem la numărul dorit, să tragem mai încolo această rămurică, mai degrabă frunză. Bun. Am scăzut și ajungem la petală. Da. Poziția mea este destul de incomodă, din cauza aia se vede așa, parcă merge mai greu, dar facem totul să fie videoclipul cât de cât reușit. Că aici mâna trebuie să se vadă, croșeta și normal, vedeți, aici noi am înmulțit. Acum nu o să mai înmulțim pentru că se va prea înmulți. Noi o să mergem așa, drept. Și cum am făcut? Da, am făcut în felul următor. Da. I-am unit pe astea două. O să devină unul mai gros, vedeți? Că dacă făceam pe amândouă, atunci nu era ok. Au fost unite și continuăm. Nici aici nu vom înmulți, că deja suntem la faza în care o să înceapă căciula noastră să prindă contur. Vom croșeta până la 19 cm lungimea și după aia 18, 19, eu cred că s-ar putea să fie 18 cm, că vreau, după aia voi croșeta partea de manșetă, care va fi îndoită în sus. Așa. Așa s-a cerut, așa îl facem. Și vom face și un videoclip la aceasta. Ei, bună, hai să vedem aici, da. Aici avem, o tragem la dreapta, atenție, tragem la dreapta, că până acum a trebuit numai doar să schimbăm, să inversăm, așa că vom scădea ca să ne vină mai încoace. Da, aici am scăzut. După aia voi înmulți ca să îngroși frunza. Asta este frunza, să se îngroașe, să se facă un pic. Nu le facem mari pentru că nu vreau nici chiar așa de prea, căciula fiind destul de grosuță. Atunci vom avea 80, poate că o să trebuiască să mai scădem câte ceva. Vom vedea după ce, da? Și aici dacă am scăzut, aici voi înmulți ca să-mi recuperez acel picioruș scăzut. Să se știe. Cu muzica bună merge și treaba. Și cu un pic așa muzică mai retro care îmi place mie. Și eu sunt retro. Da? Sunt retro că sunt căruntă. Avem ramura principală. Aici poate că am vrut eu să înmulțesc aici
Ce prostie am făcut, dar nu se pune problema. O ramură principală, da, aici nu avem de mulțit. Așa. Și acum aici trebuie să-l îndoim la stânga, așa că vom avea aici de înmulțit, iarăși. Vom înmulți. Pentru că din coace se va scădea. Aici numai să vedem ce avem de făcut. Acum, aici vom, pe partea asta vom scădea. Să vedem noi, că tragem pe partea asta, aici avem de înmulțit, am înmulțit, ia să vedem, da, am înmulțit, nu. Aici avem frunza. În partea superioară vom scădea aici și vom rămâne cu două piciorușe la frunză. Numai puțin să vedem. Da. Și aici ne-am curbat un pic. Și acum aici dacă am înmulțit, aici vom scădea pentru că tragem frunza un pic mai încolo. Noi trebuie să rămânem cu 16 piciorușe în afară de aceste frunze, care vor fi eliminate încet. Da. Aici nu mai facem nimic, pentru că închidem petala. Dacă era să se lucreze cu piciorușe în relief, atunci aș fi avut, nu închideam petala, ci luam această bucată, dar acest picioruș, dar așa că cum închidem petala, acolo va rămâne, pentru că n-am lucrat numai cu piciorușe duble, nu în relief, și așa că vom închide frumos petala noastră. Bun. Mergem mai departe. Nu vom înmulți. Aici știm. Am mai închis o petală. Aici nu înmulțim. Până acum am înmulțit, că se vede. Eu abia aștept finalul, că pe mine și eu m-a făcut curioasă acest proiect. Ce am făcut aici? Da. Și aici, dacă vom trage, vedeți, această frunză, vom avea, trebuie să scădem.
Pentru că înclinăm frunza pe dreapta și pe partea în care înclinăm frunza, acolo trebuie să scădem. Bun. Ei, acum frunza este pe partea asta, pe partea superioară și noi vom face o scădere și aici. Și tot așa ne va rămâne așa două piciorușe. Și aici recuperăm ce am scăzut, trebuie să înmulțim. Mai dăm o dată aici, tot pe același picioruș, relief pe dos. Și aici iarăși este pauză pentru că nu vom scădea, nu vom înmulți. Merge ramura noastră din mijloc, ramura principală merge drept sus și o lăsăm așa mai autentic. Asta este ramura. Ramura, vedeți că este la mijloc. Bun. Dacă era să înclinăm, ar fi trebuit să inversăm în poziția în care înclinam. Și acum mergem la următoarea frunză. Aici, care este înclinat pe partea stângă. Așa că pe partea stângă vom scădea și aici, pe partea asta, vom înmulți ca să împingem frunza. Da. Frunza se mai crește, frunza, vedeți? Nu înverzește, dar crește. Înseamnă că aici înmulțim. Aici deja suntem pe terminate. Imediat vom termina frunzulița noastră. Da, e super faină. Da, aici punem pe fiecare picioruș. Avem două piciorușe duble în relief pe față și înmulțim pe fiecare picioruș. Așa că din două piciorușe duble vom croșeta. În total vom avea 4. Deci frunza inițial va consta în 4. Da, și aici dacă am înmulțit, aici tragem pe stânga, atunci noi vom scădea, pentru că ne recuperăm acel picioruș. Trebuie să avem cele 70 și cât vine 70-80 de piciori, 80 vor fi, este suficient, oricum nu este firul gros și o să mai scădem noi, să vedem ceva, să nu ne atârne pe cap, putem ajusta și o să vă și arăt cum. Mi-a venit deja, acum, în momentul ăsta mi-a venit ideea. Pentru că ideile vin și am ajuns la, iarăși vom închide această petală, însă va dispărea. Nu să avem încotro. Aici iar nu mulțim. Și noi tot așa cum v-am arătat, în acest rând mergem până la capătul rândului. 15 piciorușe am numărat. Nu știu unde am văzut 16. Așa că am rămas cu 15 piciorușe și chiar îmi pare bine. Hai să unim. Nu vreau să vă induc în eroare. Aici am pierdut deja petala și acum
Eu aș pune un picioruș relief pe dos, dar oricum nu se va vedea. Iau pe față și voi face din două piciorușe un picioruș, așa că noi avem aici un singur picioruș. Da. Rândul va începe de aici. Hai să numărăm. Deja aici avem o frunză care imediat este pe terminate. Și numărăm aici un picioruș pe care a trebuit aici să iau împreună. Două. Înapoi unul. Vom scădea, că tragem încoace frunzulița. Două, că tragem pe dreapta frunzulița. Și din două picioare, aici avem scădere. Da, aici avem două. Din două piciorușe facem un picioruș. Avem două aici. Și aici vom scădea. Asta nu mai socotim, pentru că nu ne aparține. Aici am scăzut. Aici trebuie să ne recuperăm piciorușul scăzut. Și va fi asta 3. 4. 5. 6. 'Cu asta mergem tot drept încă. 7. Asta nu socotim. 8. 9. 10. Aici avem de mulțit că vom înclina spre stânga. Pe partea adaptă înmulțim. 11. 12. 'Aici avem de scăzut, vom scădea din partea asta, 12. Asta nu socotim. Nu scădem de mijloc. Frunza, am uitat. O scădem de mijloc și vom rămâne cu 3 piciorușe. Asta este frunza. Am avut 4 piciorușe și am scăzut aici din mijloc. Deci 12. Aici vom scădea să ne recuperăm piciorușul. Treisprezece, că se va trage mai încoace, se va înclina. 13, 14,
Să vedem aici. Da, aici este scăzut acolo. 14 și 15. Ia să vedem și aici, să nu cumva să fie greșit eu. Atâta tot număr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Da, bine. Așa. Da. Aici luăm tot așa, vom lua piciorușul și vom atașa de acest picioruș. Din două facem una, asta înseamnă scădere. Bun. Și asta e primul picioruș. Al doilea. Mergem la a doua petală. Trei. Aici avem de scăzut, pentru că tragem pe dreapta, frunza, nu cu mașina. Mă mai trage pe dreapta. 4. Da, am scăzut. Aici luăm primul picioruș, nu facem nimic la frunză. Asta nu socotim. Și la mijloc o să subțiem frunza, care din 4 am făcut 3. Da. Și aici vom, aici am scăzut, aici vom recupera, vom, cât am zis că este, aici vom înmulți. Deci este 1, 2, 3, 4. Să vedem cu asta, da, aici vom înmulți 5. 6 cu cea înmulțită. 7. Avem ramura aici, nu facem nimica. Nu înmulțim, nu scădem. 8. Asta nu socotim. 9. 10. Aici v-am înmulțit pentru că înclinăm la stânga. 11. 12. 13. Și aici frunza noastră va scădea. Cât am zis? 13. Aici nu socotim. Asta vom face din două piciorușe, una singură. Am ascuțit deja frunza. Da, aici vom scădea pentru că am înmulțit 13. Da, 14. Și încă una 15. Da, 15 piciorușe. Dacă o să credem că nu este suficient aici la început, putem lăsa încă 5 eventual. Dar dacă nu, o lăsăm așa, eu cred că o să fie suficient pentru căciulă. Aici noi iarăși vom scădea. De-aia las aici pe față ca să nu fie tare buclat aici, așa nu se vede oricum dacă este, va fi, că aici va fi lucrat
pe dos până la urmă, rândul următor, că aici deja am pierdut acest picioruș și uite că acest picioruș va fi lucrat în relief pe dos în rândul următor aici. Și aici deja nu-i tot una să luăm două piciorușe împreună sau aici numai unul singur și noi venim tot așa până la capătul rândului. Am ajuns la capătul rândului. Aici deja vom face altfel, pentru că aici nu mai are aici niciun rol acest firicel și vom face în felul următor. Avem aceste două piciorușe și le vom lua, adică două piciorușe care sunt unite, scăzute în rândul anterior, din care am făcut un singur picioruș. Da. Și voi face în felul următor. Ridicăm una și două. Și continuăm aici. Aici normal ar trebui să avem, să fie unite. Mai face altfel atunci. Că tot mai avem de mutat mai încoace. De fapt nu le unim. Ba, bun. N-avem de scăzut nimica. M-am ușurat. Da. Hai să începem lucrul. Și căciula noastră deja începe să prindă formă. O să fie așa un pic așa mai bufănțel. Una, două. Acum vom ridica mereu. Și mi-a rămas acei două piciorușe. Da. De croșetat. Vom pierde această frunzulică, așa că tot așa vom croșeta. Vom lua pe față ca să mai subțiem așa și îl croșetăm cu celălalt fir. Cu celălalt picioruș, cred că s-a obosită. Din două am făcut unul, da. Mergem mai departe. Aici nu mai scădem, numai la frunza aia care mai avem de finalizat. Acolo va trebui să ajustăm în stânga-dreapta, să-l mutăm. Și acum hai să vedem, mai curba și ramura asta, să nu fie chiar așa de dreaptă. Da. Și dacă vrem să o tragem mai încoace, încotro să punem, ia să vedem. O să-l ducem mai încolo, că o să mai scoată niște ramuri. Da, vom mai îndoi un pic, nu iau aici. Vom muta mai încolo. În care parte se vrea. Da. Aici schimbăm, inversăm piciorușele, le mutăm din cel din spate în față. Așa. Și se va vedea un pic curbată. Bun, aici iarăși mai avem un pic de lucru, pentru că aici trebuie să mai scădem să subțiem frunza. Așa că dacă frunza este mutată pe partea stângă, atunci pe partea dreaptă vom înmulți și pe cea stângă vom scădea.
Cred că trebuie să fac un tutorial separat pentru aceste mici operațiuni, pentru că eu am zis aici, dar să-mi scrieți eventual, dacă nu înțelegeți, mai întrebați. Aici înmulțim. Pentru că împingem frunza mai încolo. Va merge? Deci înmulțim una peste alta, mai punem încă pe un picioruș. Nu vrea. Da? Și aici, vedeți, scădem iarăși din 3 piciorușe vom face 2. Picioruș, asta cum știm noi. Și aici vom scădea. Da? Să recuperăm piciorușul. Da. Și cu asta nu ne mai rămas așa mult. Aici nu se va întâmpla nimic. Doar vom croșeta totul pe dos. Deci, cele piciorușele, ale 2 piciorușe pe care le-am scăzut, alea vor deveni pe dos. Astea de aici vorbesc. Și am pierdut petala. După cum vedeți, n-am mai vrut să las niciun vârf, nimic acolo. Aici iarăși același poveste. Trebuie să scădem. Mi-au rămas 2. Din 2 facem una. Deci predomină acum scăderea, dar oricum căciulița noastră își ia forme. Am scăzut și acum vom aici, din partea asta tot așa vom scădea. Da? Din care parte se vrea și din cealaltă parte se poate, nu e problemă. Că frunza așa formă și acum îl facem noi. Aici să nu uităm să înmulțim, că vom pierde piciorușul și va fi mai strâmt. Am făcut eu câteva greșeli, nu știu dacă s-au observat sau nu, dar am deșirat apoi. Nu știe nimeni, numai voi știți. Așa, deci eu greșesc. Am înmulțit. Aici prefer să las acea ramură din mijloc să meargă în aceeași direcție. Așa că se va îndoi spre stânga și noi vom lua piciorușul din față. Da? După aia luăm piciorușul din spate. Am inversat. Așa. Continuăm. Aici vedem că este frunza înclinată pe stânga, înseamnă că pe partea stângă se va face scăderea, aici vom avea de înmulțit. Ia fi o căciuliță călduroasă.
Nu va fi bufantă. Bun. Aici înmulțim. O că nu mulțim nimica. Că am terminat cu ea, scuze. Nu avem de mulțit. Oare dincolo am înmulțit? Ce am făcut? Nu n-am înmulțit, că am venit cu primul rând. Bun. Ia să vedem. Nu fi făcut prostie. Bun, ok. Bun. Nu facem nimic și pe asta deja. O vom pierde. Atașăm la una. Vom face așa în felul următor. Ca să da. Nu-l mai lungim. Aici vom scădea ca să pierdem frunza. Să mai lungit un pic așa, să mai ascuțit. Și am ajuns la petala, care deja este pierdută complet. Frunza n-am pierdut-o încă, dar așa. Și pe asta o croșetăm pe dos. Iarăși aici frunza noastră. Nu avem de pierdut nimic. Nu trebuie să scădem nimic. De fapt, scădem, atașăm la cealaltă și se face acea scădere formală aici, ia vedeți, la acea frunză. Tot am scăzut, că din două am făcut și nu ne-a mai rămas din frunză nimica. Totul se va continua pe dos, relief pe dos. Da. Așa arată frunza noastră. Și asta exact așa va fi, dar acum aici trebuie să ne gândim să mai, în următorul rând vom mai trage niște firicele pe care să le lucrăm așa și vom vedea cum vom reuși. Nu voi face multe, că nu vreau să le încarc, nu va fi o căciulă încărcată cu frunze, va fi o căciulă bună și călduroasă. Să nu uităm să mutăm asta. Pe partea stângă vom înclina. Așa că aici avem de schimbat. Cel din față vine în spate și cel din spate de încrucișat, vedeți? Vine în spate, în față. Aici mai avem de lucru, că avem de înmulțit. Mai este un pic din frunză. Da. Înmulțim. Pentru că îl împingem mai încolo. Va fi înclinat. Așa se înclină, vedeți, modelele. Și la tricotat este așa valabil. Da. Așa, asta îl croșetăm. Tot așa va fi, este valabil și acolo, dar și acolo se mai poate
Acolo se mai mult se scade și se înmulțește. Dar și altfel este, altă metodă este. Sincer, nu prea m-am documentat acum. Și acum vom scădea ca nu ne rămână în plus. Da. Aici am făcut unul, aproape avem și noi așa, tot așa vom merge până la capătul rândului, că noi deja am început până la capăt, am început să ne formăm. Am ridicat cu două ochiuri. Aici deja frunza e pierdută. Adică am croșetat-o, nu mai avem. Până acolo a ajuns. Dar rău este poziția asta. Hai să vedem ce facem așa. Așa. Bun. I-a mai rămas rămurica și cealaltă frunză de terminat. Încă câteva rânduri și nu mai avem. O mai înclinăm un pic tot în direcția spre stânga, să se vadă că îi. Da, aici mai avem acest picioruș pe dos. Și acum să inversăm iarăși. Tot așa, piciorușul acesta din față, care este în fața piciorușului, al doilea, o vom croșeta ca să putem muta rămurica. Să se mai încline un pic în fața noastră. Da. Aici am început, vedeți, frunza este deja. Aici vom avea de înmulțit. Da, imediat. O să vă spun unde înmulțim. Lucrăm deja aproape numai cu cele 16 ochiuri pe o grupă, piciorușe, 15 piciorușe care vin, avem 75 de piciorușe duble. Da. Înmulțim. Că mai înclinăm. Mi-a mai rămas două piciorușe pe care le scădem așa. Un picioruș și încă unul. Și aici avem de scăzut. Una și încă una. Da. Am scăzut. Wow!
încă o dată. Alunecat, e firul gros și... No, hai să o scădem. Așa. Și acum deja am scăpat și de această frunză, nu mai avem treabă cu ea, doar aici ca să-l aici deja am pierdut petala, am uitat de ea. Da. Și aici deja suntem. Da. Aici nu mai avem de... Opa, ba da. Ia să vedem aici avem de scăzut. Aici încă la această frunză. Da. Avem de scăzut aici. Să fim atenți. Asta e ca și un puzzle. Hai să scădem. Poate că o să vă dea bătăi de cap, dar merită. Asta vine pe dreapta, după cum vedeți, și se scade. Aici mi-au rămas cele două piciorușe. Aici una este deja scăzută și vine cealaltă singura. Da? Și de asta am scăpat. Și acum aici vom înmulți. Să ne recuperăm acel picioruș care a fost scăzut. Așa să știți că dacă se scade pe o parte și vrem să înclinăm, să nu uităm că trebuie că dacă nu recuperăm, să vedeți ce iese. Uitați, căciulița noastră își prinde conturul. Am vrut un pic mai îngustă, dar eu sper să iasă bine. Am îngroșat eu cu aceste modele, aveți grijă, până la 17,5-18. Nu mulțiți centimetri, să nu fie mulțiți, să nu depășească 75 de piciorușe. Am înmulțit? Da. Aici vom inversa imediat. Suntem la acea ramură principală. O înclinăm pe stânga și vom lua din fața lui acest picioruș. Na. Da, și s-a făcut înclinarea. Da. Și acum să vedem ce mai facem aici. Aici este, da, pierdut. Nu mai avem treabă cu frunza. A fost început mai repede și terminat mai repede. Da.
Nu am nevoie de multe rânduri, că... Da. Aici... Tot așa vom pierde încet această frunză care deja nu mai este. Da. Și încet o să ajungem și noi până la capătul rândului. Vom avea deja alte sarcini. Să vedem câte frunze mai putem pune pe această căciulă. Dar multe, nu? Așa. Bun. Mai avem încă un picioruș. Da, am ajuns la ramură, care va fi tot așa inversat, după cum vedeți. Prima dată luăm piciorușul. Inversarea asta mai ușor se face dacă avem unul pe față, unul pe dos, pentru că, vedeți, dacă luăm din spate este autentic, nu se vede că este inversat și nu... Aici, vedeți că mai avem un pic de lucru cu o frunză. Aici înmulțim. Da, încă un picioruș. Acum vom înmulți, pentru că vom scădea în cealaltă parte. Frunza inițială deja va fi numai o singură, un singur picior și aici vom scădea. Mereu să fim atenți care este primul picioruș, că se mai lăbărțează ele, poate lucrăm un pic mai lejer și așa mergem noi până la capătul. Am ridicat. Așa că avem de nu mai croșetăm fără înmulțire, fără scădere, doar când o să fie frunzulițele noastre o să apară, dar foarte mici, nu o să fie mari. Mai avem vreo 3 cm de croșetat până la partea de manșetă de patenta căciulii și aici iarăși le inversăm pentru că le înclinăm . Am spus că vom face acest videoclip până la capăt și la partea de manșetă vă voi arăta cum s-a făcut și ia să văd, n-am greșit croșeta, 3,5, da? Manșeta o voi face cu numărul 3. Da. Aici, vedeți, am inversat și aici vom inversa, dar vom înclina la stânga. Așa că iau următorul, deci bagăm în al doilea și după aia vom croșeta primul. Așa se procedează. Și vedeți, rămurica se face
Pe una o să o facem mai lungă, pe cealaltă mai scurtă, așa să nu trebuie să fie astea toate așa uniformă. Nici viața nu e uniformă. Așa. Și aici nu o să mai avem de lucru. Doar mergem înainte. Avem 75 de piciorușe. N-am curajul să le număr. Dar atâta este, eu știu. Este când mai scap. Acum, nu, ce să spun? Ce să înfrumusețăm noi treburile când... Zice că omul care nu muncește nu greșește. Dar asta nu e muncă, în primul rând. Bun, aici deja am pierdut. Gata. Suntem deja pe picioruș dublu în relief pe dos. Deci majoritatea căciului deja se lucrează în relief pe dos. Până când vor apărea aceste mici bobițe, că nu să mai fac așa frunzulițe mari, că nu voi apuca. Deci nu știu, nu apuc să văd. Sper. Da. Se lucrează relief pe dos, toate. Asta nu o să, numai o mică porțiune. Foarte mică porțiune vine, numai acum este mai neuniform pentru că nu s-a îndreptat încă în căciula mea. Acum atâta le-am tot sucit, le-am răsucit. Vedeți că până își revine trebuie vreo 2 rânduri să fie drept. Va fi un fel, deci nu va fi bască, va fi o căciulă de dame. Cred că așa voi pune pe YouTube. Da. Dar ce îmi plac mie rămurelele astea, așa mă încântă, nici nu vă închipuiți voi așa, ce frumoase sunt. Culoarea așa s-a cerut, n-am ce face, că s-ar fi putut face o culoare mai veselă, dar trebuie și la vestimentație asortată, așa că uite că, deci avem aici de inversat, luăm a doua. Acum asta este a doua și după aia luăm prima, așa inversăm. Asta e ca și la tricotat. Și acolo luăm a doua și după aia luăm prima, după aia va fi torsadă. Un fel de torsadă. Da. Dar voi face separat eu niște videoclipuri să fiți în temă. Și uite că se separă. Asta voi lăsa să meargă drept și pe asta un pic o să mai în următorul rând. Pe asta deja voi începe să pun frunza. Și mergem până la capătul rândului. Aici, vedeți, a fost această frunză deja a fost eliminată și a fost prins, a fost din 2 picioruși, am făcut un picioruș, așa că am rămas cu piciorușele care conțineau exteriorul, deci fără model. Aceste modele pe care le-am pus au fost eliminate și am rămas cu cele, așa am rămas cu cele 75 de piciorușe duble. Așa. Iarăși. S-au apropiat frunzele de care le făceam mai mari, deja se întâlneau pe aici și
n-ar fi încăput unul de celălalt, dar le-aș fi rezolvat pentru că le făceam așa. Așa că nu vă speriați dacă aveți o lucrare, că dacă se apropie una de cealaltă și vai, ce vom face, atunci lăsați să se tamponeze de cealaltă și o lăsați așa. Deci n-are nimic, pentru că pare și mai interesant. Așa va apărea frunza, parcă ar fi unul peste celălalt. Deci sunt niște lucruri pe care se pot realiza. Chiar am văzut un model de șosete frumoase, tot așa tip frunză, și frunzele au fost suprapuse, una peste cealaltă. Erau, în schimb, tot că modelul ducea. Da. Am ajuns, vedeți, iarăși la rămurică, imediat. Asta este croșetat relief pe picioruș dublu în relief pe dos. Aici, vedeți, iarăși trebuie să inversăm. Asta înseamnă că mai înclinăm această ramură și da. Și deja la mijloc vor apărea nici nu două piciorușe, vor apărea 3 piciorușe duble între ramuri, pentru că mai tragem una din față, pe aceasta o aducem aici la mijloc. Și pe asta o înclinăm. Da, și aici avem, vedeți, 3 piciorușe în relief pe dos și după aia mare grijă că și eu le-am mai încurcat și aici dacă mai încă o dată mai croșetăm, atunci o să avem de înmulțit. Se vor înmulți, așa că mare grijă, acest picioruș a fost tras și următorul va fi croșetat. Așa pare, parcă n-ar fi fost lucrat, dar a fost lucrat. Și ne continuăm tot așa până la capătul rândului. Continuăm. Am ridicat iarăși aceste două piciorușe, două ochiuri de lanț. Și am ajuns la ramură. Ramura va fi înclinată. Dar aici deja înmulțim încă una să fie o frunză. Da? Și mutăm cealaltă în fața lui. Da?
Și pe aceasta o las înclinată până la urmă. Dar la asta încă nu-i fac frunza. Să-i fac în rândul următor. Și tot așa continuăm, nu mai avem de lucru, numai cu aceste rămurele pe care trebuie să le înclinăm, să le facem o puțină frunză și am terminat modelul aproape. Mai avem aici două rânduri și gata cu modelul. La o frunză și la cealaltă vom vedea câte rânduri aici și tot așa merge până la capătul rândului. To be continued. Aici este. Picioruș. Suntem aproape de frunză. Aici vom mai înmulți frunza. Opa! Pardon! Acum nu mai putem inversa, pentru că avem două și mai avem de înmulțit. Așa că aici dacă tragem, vedeți, pe dreapta frunza, atunci noi trebuie să scădem. Bun. Înmulțim frunza. Acum nu mulțesc aici. O las așa un pic. Rândul următor. Că mai vreau să mulț, vreau să o mai îngroș un pic. Și aici vom înmulți ca să recuperez. Trebuie să recuperez piciorușul. Să știți că am făcut niște greșeli pe care a trebuit să le desfac. Am uitat să cred că am înmulțit mai mult și a trebuit să mai corectez acolo, să deșirez. Mare atenție la numărătoare. Așa cum am zis, da. Cred că pe un picioruș am dat mai mult. Așa, acolo unde v-am spus eu că se poate greși. Și aici voi înmulți, dar încă la prima înmulțire la frunză încă se poate inversa. Nu voi... Aici nu este cazul să înmulțim, să scădem încă la acest rând. Deci voi prima dată al doilea. Când inversăm nu e cazul de scăzut. Și aici voi face deja apuca la frunze. Pun două piciorușe. Această frunză va fi mai mică. Hai că voi pune 3 piciorușe. Să fie un pic așa mai mare. Vedeți aici, unde am tras eu această picioruș dublu în relief pe dos.
Da, și aici, vedeți, eu cred că am croșetat. Aveți mare, mare grijă pentru că se poate croșeta de 2 ori. Deci le-am... și acum mă uit, nu cumva să fie, da, croșetată pe ea. Așa. Bun. Hai să vedem ce facem aici, că nu mai știu unde am rămas, serios. Nu mai știu unde am rămas. Sunt întreruptă. Asta este problema și nu le știu. Hai să vedem ce am făcut, ce am isprăvit. Da. Acest picioruș eu l-am lucrat probabil și am avut acolo vreo 3 piciorușe în plus. Deci mare grijă că asta vine, vedeți, dacă eu am lucrat acest picioruș aici, că eu deja am lucrat al doilea picioruș aici unde inversez. Am lucrat al doilea picioruș și după ce am inversat, eu am mai lucrat odată, că așa se pare, parcă n-ar fi lucrat. Așa, mare atenție că se poate greși, nu numai voi și eu care am făcut câteva modele, dar ne dăm noi seama. Acum poate că este prea târziu, până la urmă tot 2 las, că nu vreau să fac 3. Nu, las la 2. Da. Așa că acest picioruș nu-l lucrăm și mergem mai departe. Aici deja am făcut, vedeți, am început și la aceasta, frunzele sunt începute și câteva rânduri le vom finaliza. Așa să vedem. Îi dăm drumul, fain frumos, și tot așa vom merge până la capăt, ca să se știe că da. Așa. După cum vedeți, am numărat, am rectificat, acum am desfăcut câte ceva, unde am avut și am rămas cu 75, pentru că aceste, dacă numărăm piciorușele cu câte trebuie să rămânem, acestea nu le luăm în considerare, aceste rămurele, pentru că aceste rămurele sunt în plus și s-au înmulțit intens. Eventual, dacă vreți să includeți și rămurelele, dar iese mult mai frumos pentru că astea ies în evidență, ies așa tridimensionale, dacă le înmulțim așa mai intens. Hai să vedem aici ce este. Așa. Iarăși, vedeți, am ajuns aici și noi avem aici de scăzut. Poate că am uitat să scad aici. Dacă tragem spre noi, acolo trebuie să scădem la frunză. Aici am scăzut. Înmulțim frunzele, le îndesăm, mai bine zis. Le dăm apă să crească. Da. Frunza asta va fi făcută mai mare un pic. O să mai înmulțesc. Ia să văd la asta câte am înmulțit, câte 3 am înmulțit sau cum, da. N-am pus numai 3, da, nu voi pune. Și aici, mare grijă iarăși, după ce
am înmulțit, avem acest picioruș care este tras, să nu fie ignorat. Vedeți? Care acum când am rândul anterior, când am tras, aici ne rămâne acest picioruș care va fi înmulțit când a fost inversat și se pare că ar fi un plus, dar nu este în plus. Așa. Bun. Și mai ar fi modalități de înmulțire, dar mergem așa, pe rând. Bun. Bine. Vom veni la cealaltă frunză, ajungem imediat. Poate că lucrez un pic mai repede. Da, aici este ramura, vedeți? Și vom trage mai încoace. Asta înseamnă le îndoim mai încoace. Da? Și luăm prima dată al doilea picioruș. Și aici vom înmulți, vom pune 2 piciorușe ca să îngroșăm frunza. Am vrut prima dată 3 piciorușe, dar m-am răzgândit. Are grijă aici, vedeți? Aici. Mereu trebuie să ne uităm acest picioruș de unde vine. Vedeți? Aici vine. De aici și acesta este piciorușul, deja este croșetat. Și eu cred că l-am croșetat încă o dată, am înmulțit, așa că mare grijă mereu să vă uitați, mai ales așa la început, dacă n-ați făcut acest model, mereu să verificați aici acest picioruș. Acest picioruș a fost tras din coace. Acest picioruș. Și acest picioruș vedem unde merge. Da. Asta este. Să nu se lucreze de 2 ori, care este aici. Asta nu l-am lucrat acum, l-am lucrat pe următorul. Da. Da. Încă câteva rânduri și gata. Că deja nu mai am răbdare. 1, 2, să vedem cât avem aici. Aici tot așa tragem, scădem piciorușele astea, primele 2, adică ultimele 2 piciorușe înainte de frunză. Și înmulțim acum, o să înmulțim în ambele părți. 1, 2, 3, 4. Data trecută am avut 4, acum vom avea 5. Și le vom, după aia le vom scădea frumos. Acum vom, aici am scăzut, acum vom înmulți să recuperăm piciorușul scăzut. Da. Ați observat câtă diferență mare este între cele 2 rămurele. Așa. Aici vedeți că deja avem 2 piciorușe, tot așa va trebui să procedăm,
să scădem, să înmulțim și pe partea asta să scădem. Pentru că nu mai putem inversa. Este prea groasă frunza ca să-l inversăm. Ar fi să vină încoace și frunza încolo. Nu, nici vorbă. Sincer, n-am încercat, dar nici nu vreau. Eu zic că e ok așa. Nu forțăm nota de plată. Da. Așa. Aici asta va fi înmulțit. Pentru că împingem frunzele mai spre stânga. Aici dau una, două, trei și în rândul următor le voi și închide pentru ca să fie mai mic. 2, deci avem 3, am înmulțit un pic și aici vom scădea ca să înclinăm încă frunza. Frunza va veni tot așa, crește înclinată, deci vine așa un pic mai interesant. Nu vin frunzele așa drept în sus. Nu-i pădure de eucalipt. Cred că nici la alea, nici nu știu, parcă la pădurile de eucalipt frunzele sunt pe verticală. Parcă așa am înțeles. Da. Aici o să avem 5, vor fi închise. Aici, în rândul următor, voi închide cu totul această frunzulică. Și aici vreme să închid, să nu fie chiar identice, că frunzele nu sunt identice. Asta știut voi, da? Bun. Bun. Hai să numărăm câte rânduri avem aici. Că avem câteva rânduri. Deci că 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, cam 17-18 rânduri va fi nevoie, să știți, pentru până ajungem la partea de patent, sau cum spune manșeta la căciulă, va fi îndoită și acela. Da. Aici iarăși mare grijă vom următorul rând. N-am numerotat rândurile, dar mereu am specificat că suntem la începutul rândului. Asta înseamnă că avem în fiecare rând altfel. Nu este același număr de ochi. Nu este constant. Aici vom mai înmulți, aici la mijloc o să înmulțesc. Și vom avea în total 6 piciorușe. Aici am scăzut, vedeți că s-a făcut scăderea. Da. Și aici vom avea o frunzuliță mai mare. Ce am scăzut, aici recuperăm piciorușul, înmulțim după frunză
Deci dacă frunza se înclină, sau ramura, sau orice, se înclină la dreapta, acolo scădem. Dacă la stânga, atunci scădem pe partea stângă a ramurei sau a frunzei sau a oricărui bucățele. Poate să fie și un romb sau orice. Da? Și aici înmulțim. Înainte de frunză. Și acum facem felul 1, 2, asta va fi un boboc, 3, asta e frunza noastră mai mică. Aici vom scădea, că avem un ochi mai mult și trebuie să-l scădem, dacă din coace am înmulțit. Da. Ce-am făcut mai puțină? Da. Așa. Bun. Eu frunză am scăpat aproape. De fapt n-am scăpat cu totul pentru că aici vom avea aceasta, trebuie să eliminăm această frunză. Așa că vom atașa la un picioruș și din 2 piciorușe vom face unul singur. Aici am scăzut, da? Aici iară vom scădea. Suntem înaintea frunzei. Asta va fi un pic mai mare pentru că mai avem vreo 2 rânduri, atunci să fie un pic mai prelungită. Da. Aici la mijloc voi scădea, adică voi înmulți. O îngroșăm un pic. Și avem 6 piciorușe. Da. Iarăși vom înmulți. Aici. Pentru că să se încline. Și tot așa noi mergem până la capătul rândului. Am terminat, tot așa le-am terminat frunzulițele, ca și primele frunzulițe, deci nu a fost cazul să mă duc cu voi. Și acum am schimbat andrelele, le-am schimbat la numărul 3, că vom începe partea de patent. Și acum aici, dacă avem frunza, această frunză trebuie eliminată și vom face tot așa cum am făcut rândul trecut. Numai că acum una vom lucra pe față și una pe dos, pentru că am început partea de la patent și
să fie mai elastic, partea elastică a căciulii. Și avem 75 de piciorușe. Și atunci noi fain frumos totuși voi scădea în fiecare porțiune câte un picioruș, că nu vreau să fie foarte largă, puțin, așa vreo 4-5 piciorușe voi scădea după nevoie, că oricum se are întindere. N-am avut curajul să las mai mică și mai bine acum se mai poate ajusta. Aici am scăzut, așa că la între fiecare model eu voi face așa, voi scădea câte un picioruș. Din două voi face unul și mai avem scăderea aceea obligatorie la frunză, cum am scăzut și mai înainte, când am eliminat frunzele. Și fain frumos o să ne continuăm. Da. Și așa cum a venit la rând, așa vom lucra după frunză. Nu prea. Așa. Aici, după cum am zis că va rămâne pe dos, numai îl iau pe față, ca să nu forțez firul, să nu trag așa tare rău de fir. Și așa am tras destul de ea. Și noi tot așa vom merge până la capătul rândului. Și vedeți, după fiecare frunză, noi eu voi scădea câte un ochi. Cam, ia să vedem. 2, 3, 4, 5. Da. Bun. Și pe partea asta voi scădea câte un picioruș, ca să nu fie foarte da. Aici pe partea din față. Asta e pe fața lucrului relief. Tot relieful lucrăm și mergem mai departe. Înainte de toate am uitat să vă spun că am măsurat, la mine am măsurat 20 de centimetri, dar ajunge și 18-19 centimetri, asta un pic mai înaltă. Așa că între 18 și 20 de centimetri este suficient să lăsați la căciulă. După ce am considerat o lățime corespunzătoare la patent, următorul rând, ultimul rând de la patent pe care o vom îndoi în sus, noi croșetăm numai pe fața lucrului. După ce am terminat patentul, nu mai lucrăm patentul, lucrăm pe fața lucrului, pe care va fi, vedeți, îndoit așa în sus. Asta doar un singur rând. Haideți să vedem câți centimetri. Asta, centimetri, o să-l măsurați voi cât se dorește. Eu
am făcut 4 centimetri, 4,5 centimetri, că deja asta vine încoace. Mai bine măsurat așa, mai corect. Da, de unde? 4, așa de greu se măsoară. Nu vreau să-l întind. Da, în jur de 5 centimetri și dacă se vrea mai larg, atunci se poate mai larg. Numai pe fața lucrului am lucrat. Am ajuns la capătul rândului. Și aici nu mai continuăm, ci ne vom întoarce înapoi. Vom ține invers. Pe cealaltă parte vom lucra. Și aici iarăși ce se întâmplă? Aici tot așa vom ridica piciorușele, cum am ridicat și până acum. Numai că aici, cum vedeți, la manșetă, partea de elastic, aici unde este pe dos lucrat, noi vom lucra pe fața lucrului, deci va fi inversat. Asta pentru că aceste piciorușe să fie frumos așezate. Da, asta este pe față și vom lucra pe dos. Da. Și acum vom lucra numai pe dosul lucrului, adică nu pe dos vom lucra, ci pe partea asta vom lucra. Pentru că asta va fi fața. Așadar, vedeți ce se întâmplă dacă este pe față, noi aici vom lucra pe dos. Nu zic că se poate și așa, dar o să vedeți pentru ce v-am spus eu, pentru ce se lucrează astfel. O să vă arăt după câteva piciorușe. Tot în relief vom lucra. Da? Și uitați, aici avem pe față. Este un pic bombat. Acest picioruș bombat, care este pe fața lucrului, vine așezat înăuntru în acest șanțuleț, aici. Da. Așa va veni frumos așezat. Aici iarăși, aici este bombat și se va așeza tot aici în șanțulețul ăsta care este pe dos. După cum vedeți, așa va arăta. O să venim până aici. Vom croșeta până aici și ne vom opri. Am finalizat căciula. O căciulă de dame, după cum vedeți, așa. Și s-a lăsat la 20 de centimetri până la patent. Vă recomand să lăsați, puteți și la 18-19 centimetri. Aici 5 centimetri este patentul. Și după cum vedeți, aici am urmărit numărul de rânduri. Am tot numărat. 1, 2, 3, 4. Nu. Încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5 și dincoace așa am numărat să fie identice. Așadar avem o căciulă la lungimea deci deja vine în jur de 25 de centimetri, 25 de centimetri înălțimea, circumferința vine cam 55, este întotdeauna, dar are întindere și nu are o circumferință mare, deci stabilă. Asta este
căciulița noastră. Are o textură foarte bună, așa că șecherim bebe. Cu croșeta de 3,5 s-a croșetat partea de calotă și s-a croșetat partea de patent, am croșetat cu o jumătate de număr cu numărul 3. Dacă v-a plăcut acest material, eu vă mai invit pe canalul meu de YouTube să ne mai vedem, să mai discutăm, să mai croșetăm și să nu uitați, dacă v-a plăcut, un like, un share și dacă vă mai doriți să vizionați și alte videoclipuri, eu vă invit să vă abonați gratuit pe acest canal și atunci, în cazul ăsta, o să vă apară mereu pe pagina voastră, o să vă tot apară noutățile pe care le facem. O să mă străduiesc, că acum am făcut mai puține, dar o să mă străduiesc să fie făcute. Eu v-am pupat și să aveți mult spor!